Bună ziua și bine ne vedem, dragule! Uite, reamintesc că am propus de anul trecut o problemă aceea frumoasă, cu 13 zile, nu? Da. Deci, tema pentru acasă, tema pentru acasă, clasa a doua și clasa a doua. Și vorba de astăzi, 12 parcă, nu? 12 a 10-a 2017. Zicem problemuța aceea, așa cum, e răsătul. Deci într-un cartier. Într-un cartier sunt 13 vile. Așa, 13 vile care au compoziția cu 7 camere. Cu 7 camere. Și 5. Camere și cu 5 camere. Da? Cu 7 și cu 5 camere. Bun. Întrebarea era, știind că numărul total al celor 13 vile este de câte camere? 75. Ai dat un număr, da? Nu. Mihaela. 75 sau 70? 75. 75, da? Da? 75 camere. Da? Fiindcă sunt 75 camere, întrebarea este asta. Câte sunt cu 7 camere și câte sunt cu 5 camere? Da? Fiindcă numărul total de camere este atât, atunci care este numărul vilelor cu 7 camere? Și tot așa, acelor cu 5 camere. Adică câte vile sunt cu 7, câte vile sunt cu 5. Încă o dată, tot important este să înțelegi problema. Deci, în total, sunt 13 vile. Fiecare vilă are câte 7 camere și câte 5 camere. Nu fiecare vilă. Unele dintre vile, o parte din ele au câte 7, o altă parte câte 5. Asta face ca, numărând noi în total camerele vilelor respective, să constatăm că sunt în număr de 75 de camere. Și doar cu aceste informații să aflăm câte sunt cu 7 camere, câte vile sunt cu 7 și câte sunt cu 5. Cum te-ai gândit? Maximum și minim. Deci, dacă ar fi toate, hai să vedem așa. Un pic cu bună ta dispoziție, că mie îmi lipsește asta. Nu mă pot desfășura dacă nu te știu vesel pe tine. Și tu ai forma asta așa plăcută. Ai avut o zi mai slăbuță astăzi, în sensul că stare de suflet mai e aparte, dar tu îți revii acum pe loc, da? Dacă și eu am avut un necaz, zicem amândoi că au avut o zi proastă. Bine? Așa. Deci, în total, sunt 13 vile. Dacă ar fi, hai să gândim așa, dacă ar fi toate vilele cu 7 camere, oare câte camere ar trebui să aibă cele 13 vile? Dacă toate ar fi câte 7. Deci, în prima etapă, presupunem că toate vilele ar fi cu 7. Deci, presupunem că toate vilele sunt cu 7 camere. Dacă ar fi toate cu 7 camere, câte vile ar fi în total? Nu știu. Cum ai făcut? 7 ori 13 egal 7. De 7, atunci ar fi 7 ori 13 camere. Egal. Da. 7 ori, în paranteză, 10 plus 10. Da, mă, așa, ca să desfacem. Egal cu 7 ori 10 plus 3. Și, cum știi, că 7 ori 10, nu? 7-le astea se dă la amândoi termeni, pe amândoi afectează. Și pe 10 și pe 3. El se mulțește cu cei doi. Da? Și vine 7 ori 10. 7 ori 10, 70. Da. Plus 21. 7 ori 3, 21. Și atunci,
70 cu 21? 70 cu 21, 91. 91, 91 camere. Ar fi, deci dacă toate, fii atent aici, dacă toate ar avea, toate vilele ar avea 7 camere, ar trebui să fie 91. Da, dar noi avem câte? În problemă câte am dat? Câte am dat în problemă? 75. Numai 75. Ce bănuiești tu? În condițiile astea ori, fi, ori să fie, nu se poate cu 7. Ar trebui să se ducă la 91 de camere. Înseamnă că mai sunt și vile cu câte 5. Că noi avem un număr mai mic, nu? 75 e mai mic decât 91. Da. E de așteptat să fie un număr, un anumit număr de vile și cu 5. Or fi și cu 7, dar ori fi și cu 5. De aceea, ia să văd acum cum te, cum reacționezi tu. 5 ori 13. A, vrei să aflăm și numărul minim. Ăsta e numărul maxim, da? Ceea ce am făcut aici, numărul maxim de camere. E cam cu 91. Da? Numărul maxim de camere este 91. Dacă ar fi toate, hai să vedem așa acum. 2. Dacă ar fi toate vilele cu 5 camere, atunci ar rezulta că numărul camerelor ar fi cât? 5 ori 13. Așa, 5 ori 13 egal cu? 5 ori, în paranteză. 5 ori, 10 plus 3. Da. Și egal cu? Egal cu 65. Adică 5 ori 10? 50. Așa, ca să vadă toți prietenii noștri, 50 plus 5 ori 3? 15. Și iată că fac în total 65 camere. E teribilă chestia care facem acum. Pentru toți prietenii noștri, pentru învățători, pentru... Chestia asta aș desfășurată, așa cum o propun eu, și cum mi-a propus-o Mario, este foarte, foarte, foarte importantă, pentru că vom înțelege ce înseamnă distributivitatea mulțirii față de adunare. Cum, cum înmulțirea se distribuie celor doi termeni și afectează pe toți. Mai târziu, ce înseamnă să mulțești un factor cu un termen cu o paranteză. Lucru pe care, dacă nu-i de la bun început înțeles sau de cât mai de timpuriu, vom vedea cum elevii au mare greutăți când desfac o paranteză. Acest exercițiu este foarte bine și îl propun tuturor învățătorilor să facă chestia asta. Bun. Ăsta este numărul minim de camere, da? Numărul minim de camere. Numărul minim. Minim de camere. Care înseamnă, așa cum spuneam, 65. Deci numărul maxim de camere. Numărul maxim de camere 91. Iar numărul minim, minim de camere, este egal cu 65. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu sunt numai cu 5 camere, nici numai cu 13, cu 7. Înseamnă că trebuie să fie așa. 7, 8, de un fel, până la 13. De, nu, nu știu, nu știu, zic și eu. Oricum, însumând, cele două trebuie să facă cât tipul de vile, trebuie să-mi dea, în final, câte vile trebuie să-mi dea? 75. Nu, nu, câte vile trebuie să-mi dea? Vile. 13. Dar noi avem control la 75. 75 este cuprins între 65 și 91, da? Păi e mai aproape de 65. E mai aproape de 65. Adică? Îl vom face... Adică îl facem un pătrat și vom scrie 5-5-5. Asta am înțeles acum. Deci dacă mergi, face 75 minus 65, ne va da 10 și 10 le scăpunem în 2-2-2. Asta e foarte tare. Vă să zic că tu propui așa. Să fac cele 13 vile, să fac de pătrat, da? Așa. Un, două, și nu faceți linii. Scrieți deja 5. Gata, așa mi-am în primărea ta. Propunerea ta o fac. 1, 2, 3, 4. Că de-a mult făcând da. 5 liniuțe și numărându-le. Am înțeles, mi-a terminat. 2, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13. Așa sunt cele 13 bile. 5. Fiindcă ai sesizat tu că s-a apropiat mai mult, de cine s-a apropiat? De 65. De 65. Și atunci, dacă s-ar fi apropiat de 70, de 91? Ar fi 80. Și 80 și atunci? Până la 85. Și am fi scris câte... 7. Câte 7 și urmând să tăiem din ele, că erau, da. Aveau scris prea mult. Deci, de aceea, acum mergem cu 5-5-5, este foarte important. Și am consumat câte camere acum? 65. Ei, și facem diferența dintre 75 minus 65 și egal cu 10. Avem 10 camere la dispoziție în plus de... Mai scriem o dată 10. Pe 10 la asta? Da. Și ce facem cu 10 la asta? Adică scriem 10. Da. Trasăm 5 liniuțe și lângă liniuțe scriem 2. Deci, pe 10 ăsta, se descompune, vrei să spui, da? Da. 10 ăsta trebuie să zicem, este un 2, plus un 2, plus un 2. De ce? Că tu vrei să te duci cu încă două camere la, ca să ajungi la 7. Domn profesor, vreau să spun. Pune 10 și după aia pune-ți liniuțe așa. Pe 10 vrei să scriu așa și pun să fac liniuțe așa? Da. Eu așa fac. Și pun 2, și bine? Da, da. S-a întors la 10, da? L-am descompus. Exact cum vreau să scriu aici. Da. Suntem și aici ideea, plus 2 și plus 2. E bine? Da. E foarte bine. Și acum, de ce dai câte 2? De ce n-ai încercat tu câte 4, câte 5, câte 6? De ce câte 2? Pentru că nu mă dădea 7. Asta, că trebuie să ajungem la 7. Iar de la 5 la 7 camere, 2 trebuie, da? Da. Ei, de ăsta e motivul, de aceea l-am rupt. Dar dacă ar fi fost aici 9? 3. Și dacă am avea 6 camere și 9 camere? Da, asta ar fi fost, asta da. Asta ar fi fost, da, bine. Dar în condițiile în care aveam așa problema... Înseamnă că problema e greșită. Sigur că da. Nu numărul de 65 ar fi fost corect. 75 ar fi fost corect. Este șmecherie. Care este șmecheria? Între 5 și 7 sunt 2. Așa. Și 76 nu merge, 77 nu merge, 78 merge. Deci, am înțeles acum. De 75, 76 nu merge. 77 nu merge. Nici merge 77? De ce nu merge? Oare? Pentru că 77 minus 65 va da... Da, el spune așa, dacă ar fi fost 77, deci avansează ideea. Noi am urcat în discuție și vrem să vedem care 77 este... 77 n-ar merge. De ce nu? Pentru că 77 minus 65... Da. 7 minus 5, 1... 75 minus 5, 2... 7 minus 5, 2 și 1, 12. Și 12, oare nu să ne împărțim 2, 2, 2? Da, nu ne-am mai dat. Păi cum nu? A, bă, da. Păi asta e șmecheria. Asta e șmecheria. Deci vezi, și 77 nu merge. Dar 78 ar merge? Nu. Nu merge. Că dacă scădem din 78 pe 65, ne dă cât? 3. 13. Ne dă 23. 13 și 13 nu mai poate fi rupt în 2, 2, 2, 2. Deci asta e poanta. Deci haideți să ne amintim că Mihaela a gândit foarte bine. La 65 a mai pus 10 repede. Știi bine că noi eram la sfârșitul problemei. Mihaela era acolo. Atunci intra astăzi și s-a prins și dați așa la întâmplare. Vă dau eu un număr 75. La șmechera. Nu la întâmplare. Ea a ghicit problema, a văzut că de la 65 până la 70, a mai pus încă 10 peste 65, da. Ca să putem rupe. Dar 65 putem să punem acolo perfect. Deci 65 acoperă foarte bine câte 5. Dar ea acum a mai pus 10 și n-a pus 9. Și n-a pus 7 și un număr impar, a pus
A fost pe 10 ăsta. Păi se poate și 71. Și 71? Da. Ia să vedem dacă se poate 71. 71. Deci 65, dacă scoatem pe 65, pe 75. 71. 70 nu merge. 70 nu merge. Nu merge, pentru că dă 5. Da. 71. Da. Avansează cu 1 și dă 6. 6, mă, și 6 se rupe, mă. Vezi? Vezi cum începem să prindem problema? Adică la pari-impar. Asta, mă, asta e faptul că 5 repartizat acopera 65, de acum la 65 numai numere pare punem. Dacă la 65 punem un 2, fac 67. Punem un 4, un 6, un 8, un 10. Și Mihail a pus deodată 10. Șmechera, asta am vrut să rechicit, mă. Numai că a intrat pe ușă și ne-a surprins și a spus, la vă dau eu un număr de camere, la întâmplare. Știi că te-ai vrut să spui la întâmplare. Și ea a spus, vă dau eu la întâmplare, dar a zâmbit, eu am văzut-o. A zâmbit când a zis la întâmplare. Că nu la întâmplare să dea numărul. E drept că este un număr între 65 și 91. Două camere nu se poate. Dar cu șmecheria ca atunci când rămâne diferența, să putem împărți un 2, 2, 2. Da? Să fie un număr par. Asta a fost foarte tare. Deci, ne-am amintit acum, și acum, după ce ne-am amintit, hai să facem problema. Noi acoperim cu 2, 2, 2, câte camere de facem 7? Păi, 5. Așa. Deci, până aici un 2. Dar puteți scrie aici plus 2, plus 2, plus 2, plus 2. Sigur, așa. Plusul îl scrie aici. Nu-i bine? Plus 2. Aia, plus 2. Tu vrei scrie aici plus 2. Aia o scrie de sub ca sub altă. Da. Plus 2. Deci plus încă 2. Plus încă 2. Mai scriu? Nu. Nu. Ați dat iețele alea ca să nu mă mai încurc. Ca să nu mă încurc, sigur, că le-am distribuit deja. S-a terminat cu ele. Și câte vile sunt cu 7? Și câte vile sunt? 5 cu 7. Sigur că da. Deci, răspuns. Răspuns corect. Răspuns. 5 vile. 5 vile. Cu 7 camere. Cu 7 camere. Așa. Și? 8 vile. 8 vile. Cu 5 camere. 8 vile, că 5 cu 8 la fac 13. Da. 8 vile cu 5 camere. Așa, dar aici voi spune 5 ori 7 este egal cu 5. 5 ori 7. 5 ori 7. 5 ori 7, 75. Deci 5 ori 7, da? Să vedem. Am scapul deocamdată. Te-ai zis 75, da? Da. Hai să vedem așa. Hai să scriem pe 7 ca fiind 5 plus 2. Deci egal cu 5. 5, nu, o facem mai cum ai. De 75 eu trebuie să mă... 5 îl desfărțim în... Pe 7 trebuie să se scrie. Bine, 4 și 3. 4 și 3, da? Da. 4 plus 3. Și egal cu 5 ori 4. 5 ori 4. 20. Da. Plus 5 ori 3. 15. 15. Și practică? 35. 35. Adică suntem uneori să greșim. Dar știi ce trebuie să facem tot? Tu ai zis 5 ori 7, fac 75, nu? Așa ai zis. Dar 5 ori... Da, da. Am vrut să spun pentru rezultat. 35 se face pentru 7, să vedem câte camere singure. Bun, 7. Dar eu te-am întrebat 5 ori 7, să le întoarcem aici. Tu trebuia să fii foarte atent. Uite, așa se poate întâmpla și la școală. Tu ai o altă idee, nu urmărești ce se întâmplă la clasă și poți să dai un răspuns greșit. Din neatenție. Noi eram așa. Fiindcă sunt 5 vile cu 7, m-a interesat 5 ori 7. Se întâmplă că camere au cele 5 vile cu 7, da? 5 ori 7 fac 35. Cele 40. Și de coace 8 ori 5, 8 ori 5, 40. Că sunt 8 vile cu 5, egal cu 40, dar răspunsul corect odată. Și 40 adunat și cu 40 adunat cu 35. Dă 75. Da? 40 cu 40 plus 35 este egal cu 75. Concluzia este că asta este o repartiție corectă și răspunsul este corect. Am făcut și proba în final. Mai revedem o dată. Și ca să mă convingi că ai înțeles bine problema, formulează-mi tot cu 13 vile pe loc acum
un alt număr de camere. 83 de camere. 83 de camere? Da. Te gândi acasă. Da. Bun. Dă-ne altul. În afară de 83. Ca să faci dovada clar că ai înțeles. Da? 89 de camere. Până te apropia de 91. Și acum, dacă te prinzi și îmi spui deodată câte sunt cu 7 și câte sunt cu 5, fiindcă te-ai apropiat cu 2, da? Da. Dacă îmi dai răspunsul, eu merg și spun că ești un băiețel foarte mare, foarte puternic. Dar trebuie să fac. Dar nu pot să dau direct. Uite că poți, dacă ești smecher acum. Deci, când a fost poate cu 7, când au fost toate cu 7, 91. Da, una cu 5. Una cu 5, asta e. Da, asta. Una de asta. Ai văzut? Asta am vrut la tine. Să ne dovedim. Am scăzut noi în 2. Așa mă. Păi vezi, mă, asta ca să ne spunem tuturor că ai momente deosebit de valori puternice, ai un sprint intelectual foarte bun, dar numai trebuie să fii atent. Singura chestie este să fii atent și cine vrea, trebuie să te angajeze foarte bine pe culoarul ăsta. Eu știu un lucru, că într-o orchestră, fiecare care cântă acolo instrumentul lui, fiecare membru al orchestrei cântă funcții de dirijor. Și dacă dirijorul este valoros, scoate de acolo o minune. Dar dacă dirijorul Adică nu. Trebuie să faci așa, la, la. Așa trebuie să faci și el să simtă. Și când i-am zis, la, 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 din aur, fii atent că te-ai apropiat de 91, 89, la, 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 trebuie să stop 2. Asta înseamnă dirijorul. Vezi? Asta înseamnă. Că altfel putem a spune tot timpul. Nu-i atent. Știi, sufla iurea în saxofon. Face cu ce gata. Deci, putem să spunem, dar dacă tu nu ții atenția trează, dacă nu-l folosești la capacitate... Dacă dai 70, ai uitat să zâmbi la exact. Da. Deci, iubesc tu? Mai dăm un număr și ne oprim. Mai dăm un număr, că mai umplut inima de bucurie. 73. Nu. 73 bun merge. Merge 73, da? Ei, câte la 73 să pun și eu aici pe domnule? 73. Bă, dacă dai răspunsul repede, acum ești tare. A fost cu 75 și plătea 73. Azi, dar trebuie să calculezi. Uite, mă, credem, băi, ești tare, dacă ești tare, la, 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 zic acum. La 75 ai răspunsul. La 75 ai răspunsul. La 73 cât? La 75 ai răspunsul. La 75 ai răspunsul. A, da. 5 bile cu 5 camere. Nu, și 5 bile cu 7. 5 bile cu... Asta era răspunsul. Da. La 75. Pentru 75 a fost așa. Acum pentru 73 spunem repede. Pentru 73 spune repede. Uite-te aici că ești tare. Patru vile cu șapte. Vezi? Și? 4 vile cu 7. 9 vile cu 5. Și 9 vile cu 5. Vezi tu, Cristina, dă-mi voie să spun că okay, ne-am revenit. Da. Da? Nu trebuie făcut așa. Deci, copil, trebuie ținut sus. Nu descurajat și lovit. Nu avem voie așa. Nu coborăm, lăsăm acolo. Sunt acele mici. Exact. Da? Nu vorbim mai așa decât ala de suflet. Exact. Dar atunci, hai să ne bucurăm. Că sunt ochii noștri. Astea sunt lucruri care fac diferența. Da? Așadar, dragilor,
Acum am sentimentul că problema aceasta e a lui acum. Și a amintit foarte bine de anul trecut, a înțeles bine și nu-ți mai dau eu numărul de vile, nimic. Pleci tu pentru data viitoare și îți iei număr de vile și faci patru probleme. Cum am tot 13. Cu vilele acelea, cu componența tot 5 și 7. Dacă vrei cu 13, dacă nu cu 11, dacă nu cu 9 vile, n-are importanță. Numărul lor e de tine stabilit. Vreau să fie autorul problemei în totalitate. O vilă. Da? Eu sigur că ești. Băi, băi, nu-ți... Nu-ți bate joară. O vilă are așa peste 5. Bun. Da, rămâne problema asta să o dezbrați. Și acum să ne ducem și pe problemele acelea care le avem. Da, da. Picăm în capcana celor care vor să distrugă elanul. Eu sunt cel care mă frământă foarte mult pentru partea asta creativă la copil. Și dacă nu îl stimulăm și dacă nu îi dezvoltăm partea asta, picăm în partea de... care nu mă... nici nu vreau să mă gândesc la ea. Numai că suntem, din păcate, tributari acestui sistem, ne învățăm și că cel care are autoritatea definitivă are și puncte de vedere care uneori ne pot strica, să spunem, din era. Ne pot picăra de era. Te rog frumos! Cumpară. 288 288 Compar. Până la 236. 288 cu 238. 288 cu 236. Care e mai mare? E pur de cine? 288. Sigur, dar de unde se dă seama? 200 la un fel, 5, 5 cu 8 cu 3 mai mic, 8 cu 6 mai mic. S-a întâmplat. Dar cine-ți dă mesajul? Tu iei de aici, din partea asta. Dacă la sute apare diferența, nu te mai ocupi de ceilalți. 10 și sute nu te mai interesează. Când la sute, acolo e mesajul puternic. La ieși, nu ai nimic de spus, da? A venit în 10-le. Între 10 care este? 8 mai mare. 8? 80? Deci de aceea spun că ăsta e mai mare, da? Uite așa spun. Despre mai de cine eu. Și, urmă, dar fiindcă acum, cât a fost aici, 260 și... sau 256. 236. Eu îți dau altele, te rog să compari pe 2375 cu vecinul său, 2375.